Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. La Suceava, Suceava, unde un domn căruțaș a mâncat bătaie chiar la dânsul în curte. Bătaie, se zicea. I-a fost servită fierbinte de câțiva trecători. Uite că geac de piele avea, dar o leac de bătaie nu știa. Dânsii au crezut că dânsul îi înjura pe dânsii. Înțelegi, de la el din curte. O chestie cu totul bizară e de... Ce să spun? Comedie neagră. Bătutul, domnul Bătut, venea de la câmp cu căruța. Și cum a venit dânsul, a zis să o tragă la locul de parcare. Avea loc de parcare în curte pentru căruță. Și de la manevră ceva, poate că ei aveau plăcuțele de frână uzate, nu știu posibil, ce s-a întâmplat, nu s-a asigurat stânga-dreapta, căruța nu s-a oprit la locul stabilit. Situație de la care căruțașul s-a supărat și a lansat niște semnale acustice asurzitoare, tip sudălmi și înjurături, adresându-se cailor, care nu respectau indicațiile potrivite. Cai, ca cai. Dar acesta a fost momentul în care trei trecători prin fața cursii s-au oprit, au ascultat cu multă atenție și cumva au ajuns la concluzia că ei sunt cei înjurați. Ce face, mă? Da. Mă faci pe mine mârțoagă? Așa, și motiv pentru care au reacționat imediat și au intrat peste el în curte, începând să-l bată, scrie monitorul de Suceava. Și terminând, începând și terminând, bănuiesc să-l bată. Nu știu dacă au terminat, că soția victimei a sunat la 112, mă rog, a descins poliția acolo, după cât timp în mediul rural din Suceava, nu putem să ne dăm seama, dar cred că au avut timp suficient să-l fezlandeze bine pe omul. Asta zic, au avut timp să-l și termine. Pe de altă parte, de ce să înjuri cai? Ei ce vineau că tu nu știi să șofezi căruța? Eu cred că oamenii, de fapt, erau de la protecția animalelor. Și au intrat în curte peste om să regleze lucrurile. Da. Dar cazurile astea de confuzie la înjurături sunt dificil de gestionat. O, da. Eu am pățit în armată. Culmea, tot cu un locotenent moldovean. Așa. Sunt mai sensibili în general la sudalme. Sunt mai sensibili. Sigur, acum întâmplătorul chiar îl înjurasem pe el. Dar... de la mare distanță, cum ar veni. Aia a fost o greșeală a tinereții pe care mi-am asumat-o. Băi, aveam și voce puternică pe vremea aia, nu ca acum. Și domnul locotenent pusese ochiul pe compania Noua TR a regimentului de transmisiuni și ne făcea numai greutăți. Așa. Și ne pândea cu toate prostiile, nu știu ce avea. Avea ceva cu voi. Că noi eram studenți, știi? Și ne-a suspendat învoirile într-o seară, într-un weekend. Și eu aveam învoire în weekendul ăla, nu mai plecasem acasă de o lună și aveam și eu o întâlnire. Și eram cel mai fericit. Jucăria. Mi-a stricat, da, tot cheful. Așa că atunci, pe la vineri, pe la 3 după masa, când l-am văzut la 100 de metri, ducându-se spre corpul de gardă ca să plece acasă la el, în timp ce noi toți urma să stăm în companie și să facem sectoare, mi-a scăpat o înjurătură de la mare distanță. S-a întors. Ăla a fost momentul psihologic greșit acolo, că eu și cu amicul care eram, noi eram împreună, ne uitam fix la el, de la 100 de metri. El s-a întors, s-a uitat la noi. Noi ne-am uitat la el. El a mai făcut 3 pași, s-a întors, s-a mai uitat odată. Noi tot la el ne uitam. S-a mai gândit nițel și a zis, bă, și pe mine mă jură. Și a venit, da. M-au purtat prin toate corpurile de arest. Ale deci unității. S-a făcut weekend-ul ca lumea. Da, eu peste tot am spus, eu mă certam cu colegul. Doar și locotenent, n-am înțeles, până când am ajuns la comandantul unității, că fiecare mă trimitea de la corpul de gardă, m-au trimis la ofițerul de serviciu, de la ofițerul de serviciu la comandantul companiei, după care, pac, am ajuns la comandantul unității. Toașul comandant s-a uitat la mine, m-a ascultat pe mine, a ascultat pe toașul locotenent și a întrebat. Zice, deci te certai cu colegul? Da. Permite să raportez, da. Păi ce temă? Mamă, ce bun! Da, ăla a fost momentul... Ce bun! Ai zis tu, rebus, ceva? Păi, nu mai știu exact, nu pot să precizez. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.